Salutare, bune, desenăm ceva, nu știu, să desenăm pe Bumble, dacă nu o să ne ia și astăzi o să desenăm pe cineva, nu știu, fix, nu știu. Întâi o să facem trepul, o să pun trepul. Până astăzi o să-l desenăm pe Bumble, deja parcă mai albastru. Așa, cred că îmi pun asta poze de fundal pe Bumble. Așa, da, băi, da, așa, de colț, așa, te asumi rămâne, așa, știu că asta vrea maro, așa, urechile, stai să le fac mai așa, vreau să le fac cu alb, cu negru, așa, cred că îmi pun gamul ăsta la poze de fundal, pe poze de fundal, bun, așa negru, așa, da, bravo, David, ești așa, pun aici, gata, sunt deștept, așa, sunt tare rău de tot, nu, celălalt alb, ca să fac mult din gură, că aici celălalt alb, așa, alb și aici maro. Hai că da. Bun, și acum să-l facem pe Darwin. Să facem pe Darwin. Să facem pe Darwin și pe aia cred că încheiem episodul, că nu prea mai am baterie și da. Să vedem ce face. După calier, acolo. Hai, după calier. Așa. Așa sunt niște. Așa, mai bă. Da, știu ce fac. Fundalul special. Da. Și pa, fraților!